Salut și v-am regăsit la un nou episod cu Roblox. Am ales acest obiect cu unicorn deoarece îmi plac unicornii. Deci hai să începem. Deci va trebui să sar peste laserele astea. Nu știu dacă se aude, dar e o melodie foarte cute pe fundal. Cred că se aude melodia. Deci acest obiect l-am mai jucat și e atât de cute. Ia, hop! Nu trebuia să fac hop, că atunci... Mai n-am făcut hop și am trecut prin el. Nu cred că nu s-a întâmplat nimic dacă n-am făcut-o hop. Bun, am ajuns... Mă, păi nu trebuia să merg înainte. Ia uite. E mort săracul unicorn. Ia uite. Ia uitați-vă cât de lungă e. Scuzați-mă că am zis, ia uite. Deci e lungă până la perete. Hai. Bine, deci limba e toxică. Bun, deci să nu mai ating limba toxică. Haide. Virar. De 2 ori am picat la ultima. Am vrut să sar, dar nu. Ia. Ce zice? Oh, no, it look like they are sick, don't step on it. Da, citesc așa că nu prea mă interesează, numai că vreau să văd și eu, că nu e pus ăla degeaba. Hai serios! Ia dacă... Da, și el e toxic, bun! Deci nu trebuie să mă ating de el, că e toxic. Deci nici de el, nici de limbă. M-am atins de limbă. Și au... Virar! Să fie! Ia! Ia uitați! Ia uitați! Unicornul stă acolo, dar n-avem voie să intrăm peste el. Săracul! Nu putem intra peste el. Eu când m-am mai jucat odată obiul ăsta m-a lăsat să intru aici. Acum poate... Am mai venit aici. Încă o fetiță. Și vreau să vă găsiți un nume, cum să vă numiți așa, unicornii. Deci, niște nume de-astea, dar mie mi-ar place unicorni. Aș vrea să-mi scrieți în comentarii ce nume să vă dau vouă abonaților. Pentru mine ar fi drăguț, v-am zis, unicorn, pentru că îmi plac. Dar dacă vreți alt nume, ia uitați-vă, face bule. Mă, obiul ăsta e destul de fain făcut. Ai, mă, astea alea neon. Da, prin astea și cu culorile astea nu prea văd. Deci, na, astea mă încurcă pe mine uneori. Nu prea le văd așa de bine calb. Deci, stelele astea galbene nu le văd mai deloc. Da, unicornul dacă mă ating de el mor.
Bun, pic mereu. Nu am mai jucat de mult Roblox, deci și de-aia nu sunt așa de pricep. Și ce zicea? Don't wake up the gigant sleeping unicorn. Deci ăsta doarme. Și cred că de-aia a pus melodia asta așa cute. Ca să-l fac așa să doarmă și acum a dormit. Atât a ținut muzica și după aceea a dormit. Bun. Cine? Arată și ea cute. Prima căzătură. Da, aici m-a încurcat bătaia. M-a încurcat ea. Nu. Din cauza ei am picat. Tot din cauza ei. Bun. Da, recunosc, nu mă prea pricep la obiuri. Pentru că v-am zis, nu m-am mai jucat de mult și am uitat tot. Măcar prima oară când am descoperit am știut unde sunt controlerele. Habar n-am de unde am știut unde sunt. Bun. Haide. Bun. E asta. Haideți să intrăm pe Adopt, vreți? Mi se încarcă puțin greu. Știu că am făcut un filmuleț foarte scurt, numai că acesta e la 10 și 3 minute și eu ar trebui să culc. Deci, pe mâine, pa!